Băga mi-aș pula în ea de muzică. Salutare lume. Haideți să începem cu episodul al doilea din Classroom Aquatic. No, bă, colegi, bă. Ce mai faceți? Ha? Dar răspundeți-mi. No. Mai bine nu vorbeam în pula mea. Știu ce aveai tu, târfo? Sau târfule? Alea țâții. Hai, e și târfă. Aștem pula mea, mă. Mă vezi tu un cur în mâț, bă, ce... The period after the ox... Ce, mă? Bun. Dankeschön, boss. A, da. C. Îi cineva cu C? Aha. Dai, așa. The Stravolcono. Ce, mă? Ah, mersi, boss, gata, mersi. Bun, următoarea. Ai, e pula mea. Send vitu să... Înțeleg eu engleza. Where is... There. În 1230. A, bun. Bă, târfa, dracu. Dacă îmi dă, auziți că mă trece învățătoarea, mă. Am pariat 5 lei cu fut, mă. Mă voi dezvirgina, mă. Ce-a pus ăla? Da, deci mă voi dezvirgina, oameni buni. Că am pus, mă. Hai să vedem, poate la unii găsim și întrebarea aia. Cu crucea. De periob. Cam așa ceva. Out. Hai să vedem. A, mă, dar la asta am pus, mă. Mă, ce mă, unul, mă, să mă ajute. Nii. Deu l-a pus. Actors and dancer. Hai să vedem. Poate mă trece profesoara dacă o fut, mă. I-am zis că o fut, mă, și poate îmi dă și mie 10. Ce, mă? Dar n-am făcut nimic, mă. Bai, era bai. Dar n-am făcut, mă, nimic, am mâncat de-a ciorile, e Crăciun, tu. Am zis că e fut, dar m-am răzgândit, mai bine nu mai dezvirginez. Dar tot arăt sexy, tot fut. Bă, da. Paoleu, la ce-am luat? Rod Dragon. Ce, mă, cu ăsta, cu Rod Dragon, mă, zi? Punem asta, X-Rise.
Bă, ce le-a făcut, mă? Mama mia, depinde de aia. Deci dacă nu-i bună, Bă. O, bă, dați-mă, dacă nu-i bun, vă pupă toți în gard. Mă, vă rog eu, mă, bă, dă-i la Roger, bă. A, mă, doamne, dar n-am făcut nimic, am... Parastasul, mătii. 10! Fac pula mea de melodie, dar în fine. No, oameni buni, cam atât a fost și cu acest episod. Am dat 10. Dacă v-a plăcut, dați like, subscribe și tot acum. Iar până data viitoare, să mă sugeți, am la 10. Profă! Vino încoace că ți-am zis că mă desfijinesc cu tine. Pe curând, mă duc, ceau!